Hei, salutare lume și bine v-am găsit din nou pe canalul meu de YouTube. Voi nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe cel de subscribe. Astăzi ne vom juca Stumble Guys și vom face coroane și poate vom deschide la free spin la Lucky Wheel peste o oră și ceva. Nu știu, dar voi apăsați pe butonul de like, vă las 5 secunde. Ați apăsat? Dacă ați apăsat, mulțumesc din suflet. Și dacă nu, asta ați vrut voi. Dacă vă place genul meu de videoclipuri, dați un subscribe pentru că să ajungem cât mai repede la 20 de persoane care mă urmăresc pe această platformă. Nu uitați că mai am și un cont de TikTok, o să vă las aici în dreapta, în stânga sau undeva. O să vă las și o să, dacă vreți, puteți să intrați să-mi dați un follow. Pentru că mă ajută și acolo foarte mult și pe YouTube, mă ajută foarte mult, depinde cum vreți voi, da. Am lungit cu intro-ul, hai să trecem la episod. Ok, și primul meci va fi de laser, deci ok, eu am dat la eventuri, uitam de asta, dar să vedem, ne-am luat un skin de capibara, n-a rămas cu DJ Jet, pentru că e prea mare și nu prea încape când sunt țepii aia, înțelegeți? Mamă, ce vedeți? Și... da, am uitat să vă spun că fiecare comentariu care scrieți eu dau inimă și dau inimă la fiecare comentariu, să știți, oricare și de hate și de oricare, da? Dau inimă, scrieți în comentarii cu orice vreți voi, cu vreau și vrem și altceva, vreți Minecraft, vreți Roblox, scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii dacă vreți Roblox, Minecraft, orice joc și o să-l joc și o să vă aleg, da? Și poate o să vă pun și în videoclip, așa că nu ratați șansa și o să vă pun și eu în videoclip. Ok. A doua mapă, tot este la Sărdeș, mereu va fi la Sărdeș. Să vedem, poate vom face și win. Bum, am mai zis. M-a apucat cântatul. Mamă. Da, și ca să vă spun că unele videoclipuri pe care youtuberii sau eu le fac necesită foarte multă muncă și voi vedeți doar 20 minute din videoclip, dar aici este muncă de ore, zile. Este zile, ore, poate și minute dacă videoclipul e scurt, dar necesită muncă, timp pierdut și voi să-l apreciați cu un like. Măcar un like, dacă nu cu subscribe, măcar un like să vadă youtuberul, să vadă gamerul că cumva voi îl apreciați, da? Îl apreciați prin a da un like, te duci așa, apeși pe ecran sau apeși pe ecran și este aici jos like și dislike, da? Apeși pe like sau ieși din și acolo o să apară jos like. Oricum toți știu despre asta. Dacă de-abia ați luat telefonul și nu știți asta, YouTube, este aici jos like, subscribe și dacă vreți activați-vă și clopoțelul pentru a nu rata nicio videoclip pe care îl fac. Ok, și da, cum spuneam, acest videoclip sau editul la videoclip poate să-l editez când o să pun să dați like, asta, să pun TikTok-ul. Dar când faci un short sau ceva, trebuie cumva să-l editez pentru a fi mai modern, cum sunt acum, cum este pe TikTok, da? Să fie mai modern, mai cu filtre, mai cu edituri, mai cu efecte, pentru vouă să vă fie mai clar și să vă placă mai mult acest fel de videoclipuri. Și da, mamă, am uitat că suntem în ultimul meci. Ăsta are mode, deja știu. Mamă. Hai, țineți-mi pomni să câștig, hai. Oricum eu să știu dacă am câștigat sau nu. Mama, cica mia. Doamne, și-a... Da, bă, bine, am câștigat, bă, primul meci câștigat. Bine, mulțumesc. Mama, am luat și coroană pe video acum. Trecem la următorul meci, da? Și am uitat să vă spun că dacă vă abonați la canalul meu și sunteți abonați și ați dat like, ok,
Nu era din partea din plan. Așa, dacă sunteți abonați sau ați dat like la acest videoclip, lăsați în comentarii și poate în următorul videoclip să apăreți pe ecran aici. Când mă voi juca, veți apărea pe ecran și vă vedea mai multă lume și da, voi face și un concurs mai încolo, dar nu vă spun până nu strângem la acest video 50 de like-uri. Da, nu vă spun ce concurs va fi, voi doar trebuie să dați like și să fiți abonați la canalul meu pentru a fi aleși pe video. Da. Și cine vrea să participe în acest concurs, trebuie să dai like. Durează extrem de puțin să dai un like. 5 secunde durează să dai un like sau mai puțin dacă ești mai rapid și dacă ești mai ager. Bine, poți să-l dai și la sfârșit de video, da? Dar măcar să-l dai să... Bă, dacă vă apreciați munca omului, apreciați munca celui ce muncește, da? Și dacă nu vă place, vă spun, dacă nu vă place ce fac, puteți să nu vă uitați la video-ul meu, pentru că pe mine nu mă deranjează. Pe mine mă deranjează doar aceea ce se uită la video-ul meu și spun că fac cringe-uri sau ceva. Asta este pasiunea mea, să fiu YouTuber, să fiu gamer sau chiar vlogger. Să fiu, asta e pasiunea mea și nimeni nu mă poate interzice să spună, bă, nu mai fă asta, da? Eu fac ce vreau și cum vreau, da? Dacă va fi să fie, voi face și altceva. Dar pasiunea mea până când și până voi fi mare, va fi jocurile video. Am crezut că nu se mai pornește, ok. Jocurile video, da? Ok. Nu mai știu ce să spun, așa că o să stau mai mult. Pentru trebuie să mă concentrez și să văd... What? Unul a murit? Nu, unul a ieșit, cred. Că am văzut că nu intrăm aici. 2-3 au murit. 2 au murit. Unul am văzut cu da piciorul sus încolo. Bum, bim, bum, șacalaca. Bă, vezi că se duce mai repede, nu? Mamă, ce lag! Bă, ce-a fost acolo? Bine, bă, am trecut și în finală. Da, aș vrea și eu tare Twister-ul. Sau, bă, eu nu înțeleg ce schimb poți să dai, de câte ori mi-a picat, când nu s-a adăugat Nine Beast-ul la Lucky Wheel. Bă, nu înțeleg, de fiecare dată îmi pica, aproape de fiecare dată, să-mi pice o specială, îmi pica 5 gemuri pe lângă Bolt. Știți? Acolo era 5 gemuri și Bolt. Ați vă las aici o imagine. Mamă! Bă, o să vă las aici o imagine când era cu Bolt. Da. Nu știu dacă o să găsesc, dar eu vă spun că poate să vă spun. Da, poate să vă... Nu promit. What? Nu, o să vă pun un replay aici. Nu promit. Să vă pun un replay. Bă, am trecut prin bloc. Nu, trebuie să rezolvăm numai decât bug-urile de pe asta, da? Nu mă supăr, pentru că înțeleg. Nu poate să facă toate bug-urile deodată. Dacă aici, de când s-a adăugat Nine Beast-ul ăsta, mereu îmi pică pe lângă el sau îmi pică gemuri, stumble token. Iar numai stumble token mi-a picat, cred. Mama, am o jvălară pe Nine Beast. Unde ești? Ia uite-l. Ăsta nu poate să-mi pice ăsta, nu? Mi-a picat ăsta. Aceștia doi le-am luat de la Emitor, dar nu contează. Ăsta mi-a picat și m-am bucurat foarte tare când am făcut live pe TikTok. Nu uitați că am și un canal pe TikTok. Puteți să mă urmăriți, vă voi pune iarăși numele meu. Am dat aici și mi-a picat specială 1%. Da, bam. Când voi crește mai mare un pic, da, când voi crește mai mare, când voi avea vreo 17 ani așa, îmi voi lua și calculator. Bine, poate îmi voi lua calculator, poate de ziua mea sau
de majoratul meu să-mi iau calculator. O să vă dau un replay acolo. Ok. V-am mai pus un replay. Îți vă arăt un joc. Și eu făceam asta, dar l-am făcut deodată acum. Bom. La fiecare când o să mă râd sau când o să fiu șocat, o să vă arăt încă un replay, da? O să vă mai pun încă un replay. O să copia. Astea sunt editurile, da? Editez. Știu că a trecut de mult 1 iunie, dar am putea să vă felicit fiecare copil, chiar și eu sunt copil, da? Vă felicit pe fiecare de 1 iunie, chiar dacă a trecut acum 12, azi 12, acum 11 zile, chiar dacă a trecut, de când a fost 1 iunie. Bă, golule, du-și îmbracă. Activez pe videoclip dezbrăcat. Da, și dacă vreți să apăreți și voi în videoclip pe Stumble Guys, nu uitați să-mi dați cerere de prietenie, eu să vă accept, sau eu să vă dau voi să lăsați numele și eu vă voi adăuga pe cine o să-l aleg, dar să vă aleg toți, pentru că știu că nu vor fi multe comentarii, pentru că nu știu, ori lene, ori o să vă las aici și contul meu de Roblox. O să vă las numele meu de Roblox, intrați acolo, deci intrați și să scrieți acolo pe Roblox numele meu. Și ne vom juca Pet Simulator, Doors și ce vreți voi, da? Și dacă vreți o să vă pun și pe videoclip. Mi-ai fundat puțin nasul și de aia. Da? M-am dus pe margine. Ciu-ciu. Mamă, ce știu eu. Bine. Și dacă vreți să fac și videoclipuri pe... Am murit ultimul, ce părere aveți? Și dacă vreți să fac și videoclipuri pe Minecraft, pentru că a apărut 1.20 de când îl așteptam să apară, să văd și o Camila, Sniffer-ul, toate acestea. Ba, iar fac reclamă. No, să iau copyright. Ok. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Stas și ne revedem tot pe același canal. Astăzi, astăzi voi posta la ora 4 sau 5, da. Voi posta un video nou și voi scrieți în comentarii, voi alegeți în comentarii ce video să fac. Doors, Minecraft, Roblox face parte din Doors, ok? Doors, Minecraft, Pet Simulator, Roblox, orice joc și eu o să-l instalez și ne vom juca. Bine, care să nu plătesc bani, pentru că ok, care vreți voi, da? Și cam tot acest episod eu am fost și ne revedem pe următorul videoclip. Pa!